faceți voi? Eu sunt Cătălina și astăzi o să prezentăm partea a treia din telenovela Olanda. În mare parte am să povestesc puțin despre ce avem nevoie ca să fim studenți în Olanda și practic diverse documente, procedura în momentul în care am ajuns acolo, suntem admiși, ne știm cu studenția acolo și ne știm happy, joy. O să încep mai întâi de toate cu câteva insight-uri ale facultății în care am studiat, iar apoi și procedura în sine. Așa că să îi dăm drumul. M-am stabilit, am găsit și cazare. Dacă nu știți despre ce este vorba, puteți să vă uitați la partea 1 și partea a doua din Olanda. Așadar, m-am văzut acolo admisă. Mai întâi de toate, ceea ce voi trebuie să faceți în momentul în care ajungeți la o facultate în străinătate este să vă găsiți cazare. Mă rog, cazare pentru studenți. Dacă ați fost în situația mea, cum am povestit deja, nu aveți locuri în cămin și așa mai departe, puteți să optați pentru diverse grupuri de Facebook, student housing și lucruri de genul ăsta, unde sunt tot felul de landlords privați care vă oferă o cazare la un preț un pic mai mare decât este în cămin. Trebuie să vă pregătiți un buget pentru cămin de aproximativ 140 de euro, iar dacă nu stați în cămin, prețul într-un oraș mai mic, nu într-un oraș mare din Olanda, țin să subliniez asta, ar fi de 250 de euro, 300 de euro. Asta depinde ce opțiune vreți, deci dacă vreți opțiunea cămin și aveți norocul de opțiunea cămin, însă este foarte greu de prins loc pentru că sunt foarte mulți studenți din Erasmus care se înscriu la facultate și în primul rând ei sunt prioritari pentru cămin, sau dacă vreți varianta privată care este mai scumpă destul de bine. Eu n-am avut de ales și am primit varianta privată de a sta în Olanda. Cred că am menționat deja că orașul în care eu am locuit se numea Venlo, iar facultatea pe care am urmat-o este Fontys. Este o facultate special pentru business și management. După ce v-ați asigurat locul într-o cazare, trebuie să vă duceți la primărie ca să vă înregistrați acolo. Practic, primăria din Venlo, ceea ce este foarte interesant, că e o primărie, o clădire din sticlă cu o grămadă de verdeață pe ea, deci este plină de verdeață, e sticlă cu verde, pur și simplu. Asta mi s-a părut foarte fascinant. În momentul în care intrați acolo, vi se eliberează un tichet și vă așezați pe un scaun și așteptați să vină rândul pentru tichetul vostru. În momentul în care se afișează pe panou numărul vostru de tichet, se afișează și numărul sediului sau al camerei unde trebuie să vă duceți și trebuie să pregătiți practic contractul de închiriere care o să vă fie dat de cămin sau de landlord.
buletinul, certificatul de naștere și înscrierea la facultate, dacă nu mă înșel. Mergeți acolo cu dosarul, cineva vă înscrie în registru și cam de auzit. Practic primiți la poștă o grămadă de documente inutile. Da, nu știu de ce trebuie făcută chestia asta, dar trebuie făcută. Apoi, mai departe, ceea ce iarăși trebuie făcut este să vă duceți la facultate. Nu știu de ce trebuie făcută chestia asta, dar trebuie făcută. Noi am avut la Fontis săptămâna Bobocului sau Introduction Week, care a fost super bine structurată, adică aici nu am nimic de spus. Mai întâi am avut o primă zi în care am fost la facultate și ne-am înscris, am prezentat documentele în original, tot ce am trimis pe mail trebuia prezentat în original și ni se dădea grupa la care suntem repartizați. Fiecare student în Olanda are parte de câte un buddy, sau cel puțin în Fontis cam așa era, și acest buddy trebuie să își dedice o zi în care să vă prezinte împrejurimile. Nu știu de ce trebuie făcută chestia. Partea amuzantă a acestui videoclip este că voi povesti cum în cadrul săptămânii de introducere al Bobocului la Fontis am fost drogată fără voia mea. Așa, ca să clarific puțin lucrurile, eu am avut doi buddies. Au fost două tipe, studente în momentul respectiv la master la Fontis, nemțoaice de altfel, care au venit, aveau o mașină și au venit să ne prezinte mie și altor câțiva colegi, să prezinte practic orașul, să vorbească câte puțin despre facultate and so on. Ne-am dat ca punct de întâlnire practic fix centrul orașului și am pornit încolo și am tot vorbit chestii de genul ăsta, despre cât de interesantă o să fie experiența, cât de fascinantă, cât de alea, toate bune și frumoase, ok. Ne-am gândit, ok, hai să mergem la un coffee shop să bem și noi o cafea. Eu una eram ruptă în gură de oboseală, adică eram deci a fost anul în care am fost cel mai stresată, jur. Deci după BAC a trebuit să mă ocup de facultate. Nu credeam că o să intru la facultate în Olanda la Fontis, pentru că nu aveam punctajul necesar la TOEFL. Apoi am făcut o călătorie până acolo, mi s-au luat banii de 2 ori pe cazare în momentul în care am ajuns în Arcen, ca să stau cu părinții mei să mă ajute să îmi găsesc o acomodare în Olanda. Iar apoi am avut o grămadă de birocrație de făcut și o grămadă de dute vino, deci a fost cea mai wow experiență. Acum când o privesc mi se pare wow, la modul, nu pot să cred că am trecut prin așa ceva. Am făcut toate tâmpenile acolo pe care o să le povestesc în decursul clipurilor. Am ajuns prin urmare la acest coffee shop. Când să intrăm, eu voiam să-mi întind puțin oasele, să zic așa, și am făcut un gest din ăsta așa în spate și mi-am dat și puloverul jos, mi-era cald. Mi-am întins mâinile puțin și să-mi dau puloverul jos, atât. În momentul în care mi-am dat puloverul jos, puloverul meu a atins geanta unei tipe nemțoaice care mi era bani. În secunda 2 a făcut un gest pentru care îmi venea să o bat, sincer, la modul cel mai sincer. S-a uitat în geantă să vadă dacă nu i-am furat portofelul. Hello darkness, my old friend. Mai departe am hotărât să ne ducem la acest coffee shop. Bun, și eu m-am dus acolo înăuntru și m-am uitat pe meniu, am vrut să cer un Irish. Bun, am cerut un Irish, am băut, mai mergem puțin, ne plimbăm și la un moment dat mă iau palpitațiile. Eram, ce naiba, ce doamne iartă-mă se întâmplă? Mi-a luat-o inima razna, alo, eram, calmează-te! Ok, mai stau puțin, tot mi s-a agravat starea, eram la modul, mă simțeam super rău, eram ca într-o fază din aia de anxietate foarte mare, dar brusc, așa și dintr-o dată. Le-am zis tipelor nemțoaice că, uite, că mie mi-e puțin rău și aș vrea să ne întoarcem.
eu o să mă întorc acasă. Mi-a zis ok, da, hai să ne oprim la un magazin alimentar. Da, nu vă uitați așa ciudat, magazin alimentar, ca să luăm un paracetamol. Ne-am luat paracetamol și vitamina C. Am băut mi-am băut vitamina când am ajuns acasă, am luat un paracetamol și am sunat pe ai mei pe Skype după ce am dormit puțin, spunându-le că nu pot să dorm, fiindcă dacă o să dorm, am impresia că o să mă sufoc în somn. În concluzie, mare atenție ce consumați în Olanda, că e posibil să consumați și ceva în plus decât ați fi vrut să consumați. Mai departe o să aveți treabă în mod special cu secretariatul pentru diverse întrebări. Doamnele de la secretariat de acolo, de la Student Service Point, cum se numește, sunt foarte drăguțe, secretarele în general sunt foarte amabile. Voi o să primiți de la început un număr de student, cum au corporatiștii ăștia număr de angajat, așa o să aveți și voi număr de student și numărul grupei. Și vă duceți la secretariat și pentru orice întrebare, acesta este numărul meu de student, ăsta e numărul grupei. Eu m-am dus și le-am întrebat pe muierile alea până și la ce oră mi începe cursul, că eu nu știam la ce oră mi începe cursul. Numărul ăla de student este foarte important, fiindcă, în general, majoritatea facultăților private, cum este Fontis, au o platformă, dacă nu chiar și ala de stat, au o platformă pe care voi vă înregistrați cu contul respectiv și multe informații le găsiți pe platforma aia, cursuri, tot. Încărcați documente și totul este foarte clar structurat, adică nu este nebunie ca la noi cum mă conectez în Google Classroom. Este totul foarte clar acolo și oricum în cazul în care aveți ceva întrebări, mi se pare că există și un fel de service, chatting service ceva, în care puteți să puneți întrebări despre cum să accesați etc. Eu aici vorbesc strict de facultatea la care am făcut eu, pentru că nu am de unde să știu cum este la alte facultăți. Totul este foarte clar structurat, inclusiv orarul, inclusiv pauzele. Ei au pauzele de obicei în felul următor. De la 9 până la ora 10, jumate, 11, curs, după care pauză de 15 minute, pe urmă iarăși curs și pauza mare de o oră de mâncare, unde toată lumea se duce în această cafeterie. Înainte te duci să iei de mâncare de la cantină și te duci la cafeterie și mănânci. Atenție din nou la ce mâncați, fiindcă eu am reușit să pun vreo 10 kg. Iar încă un punct în privința asta ar fi că de obicei examenele se dau seara de la ora 6, gândindu-se și la cei care lucrează. Bineînțeles și la cei care lucrează până la ora aia și evident examenele sunt puse de la ora 6 încolo. Pare foarte dubios pentru noi, fiindcă noi nu prea ne gândim la studenții care muncesc. În altă ordine de idei, în Introduction Week, ceea ce am mai făcut a fost să ni se prezinte campusul. Am primit oricum de la bun început pe mail tot desfășurătorul Introduction Week, deci am avut o zi în care mi s-a prezentat tot campusul de niște studenți mai mari, fiind grupa predominantă cu colegi de origine germană. Colegele mai mari au vorbit în germană. Eu am fost, cred că, printre puținii studenți străini care au venit acolo la prezentarea campusului, mai toți n-au avut nicio treabă, eu și cu studenții nemți. Așa că au vorbit în germană, aia este, ni s-a povestit ce și cum. Pot să zic că am bunghit așa câteva cuvinte, dar nu foarte multe. Au fost foarte drăguți oricum, m-au întrebat dacă este vreo problemă să vorbească în germană. Știu că pare foarte dubios că în Olanda am avut parte de colegi nemți, dar nu este deloc dubios pentru că orașul Venlo este la 20 de minute de Germania. Practic este un oraș extraordinar de nemțesc. Se vorbește foarte mult în germană în orășelul ăla, la fel de mult ca olandeza. În afară de prezentarea campusului, mi-amintesc că am mai avut câteva prezentări de ale profesorilor, ca cum funcționează lucrurile pe la facultate, ce așteptări au de la noi și așa mai departe. Prezentările profesorilor și cursurile profesorilor, oricum, overall, sunt foarte bine structurate,
Ei vor să te facă să înțelegi din clasă, de la curs și funcționează cumva pe principiul dacă tu dai un fail ca student, nu e 100% vina ta, e jumătate. Și vina mea ca profesor și vina ta ca student. Adică, practic, vina mea ca profesor că poate nu te-am instruit suficient de bine, dar și vina ta ca student că poate nu ți-ai dat interesul suficient de bine. Deci, practic, pe principiul ăsta funcționează ei. Ei sunt foarte dezamăgiți în momentul în care un student pică un examen și sunt foarte helpful din cauza faptului că au și ei un rating foarte mic ca profesori în condițiile astea. Eu am avut ca și materii marketing, contabilitate, matematică aplicată, nu orice fel de matematică. Am picat examenul ăsta și am mai avut un curs de International Enterprise în care ni se puneau filmulețe despre ce înseamnă să lucrezi într-o corporație, toate inside-urile astea din spatele unei corporații și o a cincea materie este vorba despre o materie proiect. Ai un semestru la dispoziție să pregătești un proiect, iar profesorul la curs nu îți vorbește taca despre materia lui, ci cursurile sunt special pentru a te ajuta să-ți dezvolți proiectul mai departe. La fiecare curs, împreună cu profesorul, urmezi niște pași anume. Toate proiectele sunt în echipă. Proiectul pe care noi l-am realizat a fost legat de pregătirea unei strategii de marketing, practica unei mini-corporații, dezvoltarea acestei mini-corporații și fiecare avea câte un rol. Cineva era HR-ul, cineva era managerul, ajutorul de manager, team leaderul. Nu știu de ce trebuie făcută chestia asta, dar trebuie făcută. Eu, spre exemplu, din câte mi-amintesc, am fost nominalizată ca note-keeper, practic ca secretar. La fiecare ședință, fiindcă da, chiar aveam ședințe și trebuia să facem rapoarte pe care să le predăm mai departe și pe baza cărora să întocmim proiectul. Iar pe semestrul 2 am avut un proiect și mai fascinant. Trebuia să dezvoltăm un produs unic. Asta era condiția principală, deci nu trebuia să mai existe pe piață un produs de genul pe care să-l prezentăm mai departe și câștigătorul ar fi primit o sumă de bani și nu numai o sumă de bani, dar câștigătorul urma să lucreze cu o companie pentru dezvoltarea produsului. Totul este extraordinar de aplicat, asta pot să spun. Ca și structura facultății, facultatea durează 4 ani. Practic, primii 2 ani îi realizezi în facultate, cursuri, chestii boring și așa mai departe, mă rog. În anul al 3-lea, semestru 1, sunteți obligați să participați la un program de schimb de experiențe, doar un semestru, iar în anul 3, semestrul al 2-lea, veți face un internship plătit pentru a vă realiza lucrarea de dizertație din anul 4. În anul 4 nu mai există cursuri. În anul 4 lucrați doar cu profesorul coordonator pentru realizarea dizertației. Atât. Probabil se observă că lucrurile sunt foarte diferite de ceea ce se întâmplă la noi. Numai că sunt foarte bine structurate și foarte bine puse la punct, se gândesc foarte mult la studenți. Cam de asta aveți nevoie pentru facultate. Experiența este interesantă, însă nu vă așteptați să vă faceți o tonă de prieteni. Grupul de români unde am fost eu era un pic cam dezbinat, dar ceea ce pot să spun este că mă cam așteptam. Foarte bine, eu personal m-am prietenit cu colegii din Erasmus, care erau mult mai călători, așa, voiau foarte mult să vadă, să viziteze. Mai multe insight-uri despre acest grup de români, dacă vreți puteți să îl dezbatem în alt video. Asta a fost tot pentru astăzi, sper că v-a plăcut, dați un like și share la videoclip. Buletinul Birth Certificate, am uitat cum îi zicea română. Asta e cum mi-a făcut adresa. Țeacă. Sau de
La 9, la 10, la 10, la... Nu. E dat drumul? Am zis mari atenție. Snotbibus. Da. La modul cel mai sincer, chiar am făcut o grămadă de tâmpenie acolo. Am unghii. Fără ziua. Fără ziua mea. Nu mai amintesc exact ce am avut. Am spus că zic inside-uri legate de ce? Ba da, mi-amintesc. Și așa mai departe, era foarte interesant